Bună, fetelor! În videoul ăsta o să îmi fac din nou o întreținere pe unghiile mele. Unghiile mele arătau groaznic, le aveam deja de vreo 5 săptămâni. Încep prin a pili excesul de gel, sclipiciul și liftingul dacă există. Pentru modelul de astăzi m-am gândit să fac un baby boomer din roz și portocaliu, culori de vară, așa că o să amestec pe o paletă de mixare o cantitate considerabilă de gel Milky White cu câțiva picuri de ojă semipermanentă roz. Am adăugat în acest amestec și puțin pigment C-Def cu reflexii roz. M-am jucat destul de mult în ultima vreme cu astfel de amestecuri, fie pentru baby boomer, fie pentru toată unghia. Rezistența gelului nu scade atâta timp cât nu adăugați prea multă ojă în gel. Gelul trebuie să rămână semi-transparent pentru a se polimeriza complet. Dacă totuși am pus prea mult pigment și după pilirea pe dedesubt se observă că gelul este umed, mai bag o tură mâna în lampă și cu capul în jos pentru a usca gelul și pe dedesubt. În ultima perioadă am folosit doar tipsurile reutilizabile pentru a face un baby boomer perfect. Pun gelul în strat destul de gros pentru că vreau să și ridic structura unghiei cu acest pas. Așez gelul în tips într-un strat gros, dar uniform. Când pun tipsul pe unghie, primul contact o să fie pe mijlocul unghiei. Presez ușor și spre vârf las unghia să cadă fără a mai pune presiune pe ea. Folosesc o lampă LED UV de tip lampă de birou și merg cu degetul sub lampă pentru 80 secunde. Țin tipsul acolo, presând ușor spre mijlocul unghiei, nu apăs deloc spre vârf. Fac același lucru și pentru unghia ruptă. Aici am grijă doar să nu apăs foarte tare pentru că am nevoie de apex. Pentru a înlătura bordura creată, o să pilez cu un șmirgel la o viteză destul de mică. O să îndrept rapid cu pila lateralele. Iar apoi o să folosesc un capăt dur pentru pila electrică pentru a înlătura surplusul de gel pe sub unghie. Puteți vedea că am puțină grosime. Dacă aveam nevoie să ridic și mai tare unghia, aplicam gelul în strat și mai gros. Intru cu pila pe dedesubt și efectiv pilez grosimea, urmărind forma deja creată de tips pe deasupra. Verific grosimea din când în când și mă asigur că nu subțiez prea mult. Deseori se poate ca gelul să nu se fie întărit suficient, deoarece stratul de gel este și mai gros și are și pigment în el. Asta am pățit eu la degetul mare, dar nu e nicio problemă. Mai pun puțin gel și bag unghia cu capul în jos la lampă. Așa arată unghiile după pilire. Sunt subțiri, drepte, au o structură perfectă și o curbură frumoasă. Pentru partea de sus a unghiei, amestec gel transparent cu câteva picături de ojă semi. Am avut nevoie de un gel colorat, dar puțin mai transparent pentru a termina baby boomerul.
Am pus gelul într-un strat foarte subțire, l-am așezat aproape ca pe o bază rubber, astfel încât să nu mai fie nevoie să pilez prea mult. Pentru că gelul portocaliu avea la bază transparent, culoarea se pierde foarte, foarte frumos în unghia naturală. Le ador pur și simplu. Cred că le-am purtat vreo 5 săptămâni și ceva și tot nu m-am săturat de ele. Aici se încheie videoul meu. Vă mulțumesc din suflet că ați avut răbdare până la gata și vă mai aștept pe canalul meu. Pupici!